Cine nu este un zombie? Femeia care nu este un zombie are un câine. Întrebarea 2. Găsește cifra 4. Dacă ai răspuns corect la primele 2 întrebări, apasă de 2 ori pe ecran ca să știu. Ține apăsat pe butonul de comentarii și alege un emoji. Pariez că l-ai ales pe acesta. Știi că atunci când mă urmărești, poza mea de profil începe să danseze? Să începem. Acum, întrebarea 4. Cine este prima persoană care apare când dai click pe The Share și apoi mai multe? Dacă este vărul tău, îmi pare rău, dar ești eliminat. Întrebarea finală. Doar 1% dintre oameni pot ghici corect numărul din imagine. Lasă răspunsul corect în comentarii și apasă pe butonul de salvare ca să știu că ai reușit.